maidanezi sunt în prezent în București și câți ați capturat de la începutul anului 2013 până acum? De la începutul anului 2013 până acum am capturat peste 7.000 de câini maidanezi. Alăturată cifra capturilor de anul trecut, în perioada 30 septembrie-31 decembrie, am depășit până acum numărul de 13.000 de câini capturați. Asta înseamnă că din totalul matematic de 64.000, discutăm de o reducere până la, până la 52.000, 51.000. Trebuie recunoscut faptul că au fost anumiți iubitori cu ghilimele de rigoare care au crezut că luându-i și abandonându-i în localitățile din jurul Bucureștiului îi pot salva. Deci mai adăugăm la această reducere cu 13.000 cel puțin încă 1.000-1.500 de câini maidanezi. Dintre câinii capturați, câți au fost adoptați și de către cine și câți au rămas în adăposturile municipalității? În total au fost adoptați de la modificarea legii aproape 7.000 de câini din adăposturile ASPA. Aproape jumătate au fost luați de persoane fizice și jumătate de ONG-uri. Știu că este o mare problemă cu persoanele, ONG-urile care adoptă câini și abandonează. Cum îi prinde și cum îi sancționați pe aceștia? Nu putem să-i monitorizăm pe fiecare în parte, dar deja știm persoanele sau entitățile care fac practică acest lucru și monitorizăm în parte, fie prin vizita la adresa unde au declarat că au dus câinii și nefiind acolo, preventiv blocăm adopțiile pe respectiva entitate, la fel și la persoanele fizice, sau avem chiar probat câine prins în luna februarie, dau exemplu, cu serie de crotaliu și microchip, făcând parte din lista de adopții a ONG-ului sau a persoanei fizice și pe respectiva la fel o blocăm la adopție. În plus, la cei care avem și această probă fizică, acel câine cu serie și număr de crotaliu, facem, întocmim actele și înaintăm parchetului sectorului 3. Spuneați că ați descoperit persoane care au adoptat chiar câteva sute de câini sau, mă rog, organizații. De la modificarea legii nu mai avem astfel de persoane. Persoanele care le-am găsit sunt persoane care au făcut acest lucru în anii 2009-2010. A, că legea permitea să adopți oricâți câini vrei. Da, da. Noi am avut preventiv, anul trecut, o prevedere în hotărârea de Consiliul General numărul 145, limitarea adopțiilor prin introducerea unei taxe de la al doilea câine adoptat. Și acum această taxă nu mai există? Nu mai există pentru că acel amendament din hotărâre este contrar legii care a modificat ulterior ordonanța 155. Și acum poți adopți practic câți câini vrei, dar fără taxă? În condițiile legii, și anume să ai spațiu aferent suficient, fie ca imobil, fie ca teren îngrădit, poți să adopți câți câini suportă acel teren. Acum două săptămâni o femeie a fost găsită moartă în parcul Obor, pe corp având mai multe urme de mușcături de câine. Până la urmă, decesul a fost cauzat de maidanezi sau de altceva? Nu am primit încă raportul final de la Institutul Medico-Legal și nici nu este competența noastră să fim informați în acest sens direct. Mai erau de finalizat rapoarte toxicologice, analize să vadă densitatea alcoolului în sânge și alte substanțe prezente sau nu în corp femeii la momentul decesului. Dacă se va constata că împrejurarea dată de prezența câinilor fără stăpân a fost un element decisiv în decesul persoanei, implicit se va merge înainte ca și în cazul dosarului Ionuț. Dacă nu, atunci se va lua numai pentru partea medicală respectivă și se va merge în sensul elucidării acestei. Dar câinii găsiți, capturați de dumneavoastră, știu că ați capturat mai mulți câini de acolo. Am capturat în total 9 câini. Aveau urme de, aveau sânge pe dinți sau aveau ceva semne? Nu. Singurul care avea urme de sânge la gură era un câine prins la crosă,
câinii au acest reflex de apărare și mușcă din crosă și din cauza asta se apar acele urme de sânge. Dar trebuie evidențiat faptul că în cazul lui Ionuț eram 100% siguri că a murit în colții câinilor. La această femeie, plăgile ca profunzime nu au aceeași derulare a urmelor de sânge pe gura câinilor ca în cazul lui Ionuț. Aici, nefiind neapărat necesar, să vedem câini cu urme de sânge la gură. Înțeles. Câinii capturați, spuneați că o parte dintre ei aparțin primăriei sectorului 2, acelui centru teritorial veterinar. Primăria a spus că nu erau în responsabilitatea lor câinii. Până la urmă, sunt sau nu sunt acei câini responsabilitatea instituției? E mai puțin important ce declară primăria sectorului 2. Au apărut într-adevăr niște modificări de abordare din punctul lor de vedere. Important este ce vor declara în fața procurorului. Acele informații se iau în considerare, nu ce răspund sau nu presei sau terților. Câți câini ați sterilizat de la începutul anului 2013 până în prezent? Știu că până în martie 2015 legea îi obligă pe proprietarii de câini să-și sterilizeze animalele. Și mai știu că era o problemă cu cadrul legal, cu niște norme ale Colegiului Medicilor Veterinari. Explicați un pic, vă rog. Există această prevedere pe care noi o salutăm și o susținem la nivelul Bucureștiului prin programul de sterilizare al câinilor cu deținător. Important este să nu se schimbe regulile jocului în timpul acestui proiect, pentru că termenul este relativ scurt. Discutăm de sterilizarea, estimăm cel puțin 30-40 de mii de câini cu stăpân într-o perioadă mai scurtă, deja a mai rămas un an. Scăzând perioada de sărbători și perioada de concedii, practic, pentru implementarea acestei măsuri, mai rămân 8-9 luni disponibile. Primăria mai sterilizează gratuit? Da, primăria mai sterilizează gratuit. Este activ acel program din august anul trecut și va funcționa până în august 2015. Noi sperăm ca toți câinii cu deținători din București să fie sterilizați până la 31 martie, până la 1 ianuarie 2015. Până atunci este prevăzut termenul. Referitor la câinii fără stăpân, continuați programul de sterilizare paralel cu eutanasierea și adopțiile? Câți câini au fost sterilizați de la începutul anului 2013 până în prezent? Fără stăpân. E tardiv să mai discutăm de 2013, pentru că atunci era altă abordare. Pe noua lege, noi trebuie să sterilizăm câinii care îi dăm spre adopție. Numai acei câini. În plus, mai sterilizăm femelele, pentru că s-a schimbat legea în septembrie 2013. Deci nu mai sterilizați, nu mai prindeți câinii, că nu-i mai eliberați pe domeniul public, corect, da. Și nu mai aveți de ce. Având în vedere aceste modificări și recomandările Curții de Conturi, numai câinii care sunt solicitați spre a fi adoptați, îi sterilizăm, astfel încât niciun câine care iese din adăpostul ASPA să nu fie fertil, să nu fie fertil. Și în plus, la intrare, în cazul în care avem femele gestante, pentru a nu avea peste o perioadă nașteri de fătări în adăposturi, acele femele sunt sterilizate implicit. Am înțeles. Dacă putem să revenim un pic la sterilizarea câinilor cu stăpân. Știu că era un proiect de norme, dumneavoastră spuneați, al Colegiului Medicilor Veterinari, unde se creșteau foarte mult costurile pentru sterilizare. Cum a rămas până la urmă cu acel proiect? Sau ce? Acel proiect, noi am comunicat poziția noastră, și anume să nu se aplice până la sfârșitul anului 2014, sau să se scoată prevederile referitoare la câinii fără stăpân, și dacă dânsii consideră etic și deontologic să păstreze pentru câinii cu stăpân acele prevederi minime, să le mențină. Dar cu atât mai mult vor îngreuna partea de sterilizare a câinilor și cu stăpân și fără stăpân. Noi am comunicat și scris punctul nostru de vedere solicitând aceste lucruri. Și Asociația Municipiului din România și-a exprimat același punct de vedere
și a solicitat excluderea câinilor fără stăpân de acolo și obținerea unei dispoziții tranzitorii pentru câinii cu stăpân până la sfârșitul acestui an, ca să poată toți cetățenii în condiții de cost redus, pentru că nu în fiecare municipiu primăria decontează aceste intervenții chirurgicale. Și astfel să avem o rată abandonului sau monte accidentale cât mai puține pe viitor. De ce nu a făcut primăria capitalei aproape nimic pentru rezolvarea problemei câinilor fără stăpân din 2004, când Traian Bățescu a eutanasiat în masă câinii, până anul trecut în septembrie? Practic au fost, nu știu, 10 ani în care s-au luat foarte puține măsuri la nivel instituțional. Măsurile luate la nivel instituțional trebuie și puse în aplicare. Pentru a le pune în aplicare este nevoie de buget și, în primul rând, este nevoie de oameni. ASPA a avut, de când există ea, din 92, sub diverse denumiri, a avut peste 20 de directori. Toți directorii au fost, mai mult sau mai puțin, sub subordonarea profesională a Colegiului Medici Veterinari, aceștia fiind medici veterinari. Pentru a coordona o instituție din subordinea capitalei, nu este nevoie neapărat de această pregătire veterinară, ci este vorba de un bun management. Managementul și intern în instituție, astfel încât să poți să îți faci treaba și toate să fie vizibile, dar și partea de lobby vis-a-vis de Consiliul General. Știm foarte bine că tot timpul au fost meciuri între aparatul executiv, care era de o anumită culoare politică, după primarul general, și Consiliul General, care la fel și în perioada domnului Traian Băsescu, atunci era PSD, fost PDSR la acel moment, și modificările legislative atât la în Consiliu, prin hotărâri de Consiliu care au blocat activitatea, sau modificarea legii administrației publice locale, care la fel au făcut să dizolve parțial activitatea ASPA, să o închidă total până în 2004, după care să o redeschidă, dar fără să-i asigure resursele necesare. Repet, este nevoie de cadru legal și avem acest cadru legal. Este acum nevoie... aveți legea care vă permite eutanasirea, până acum nu aveați. Nu avem, dar în schimb noi de anul trecut, după formarea noului Consiliu General, am trecut fiecare proiect al autorității cu majoritate absolută. Câte adăposturi are în prezent primăria capitalei și câte locuri au acestea? Ce alte adăposturi aveți în plan să construiți și unde? Primăria capitalei are în acest moment cele trei adăposturi. Cel de la Paladi, cu o capacitate de 150-200 de locuri, este total ineficient, pentru că din două zile de umplere maxim s-a blocat adăpostul și până stăm 14 zile lucrătoare și așteptăm. Cel de la Mihăilești, care are capacitatea totală de peste 1000 de locuri, și cel de la Bragadiru, care are capacitatea de 1600 acum și urmează să depășească 2000 în luna mai. Mai doriți să mai construiți și altele? Unde anume? Sper să nu mai fie nevoie să mai construim, pentru că este o cheltuială care apoi nu se poate recupera de către municipalitate. Adăposturile pentru câini, conform normelor și ordinului ANSVSA, are o anumită specificitate care ulterior implică costuri majore pentru a modifica în altă facilitate. Noi, în schimb, trebuie să asigurăm minimum de capacitate de cazare, astfel încât să respectăm legea în privința celor 14 zile nelucrătoare de a păstra acești câini spre revendicare sau adopție și ritmul zilnic de prindere. Dacă noi discutăm de un ritm zilnic de prindere de 200 de câini, avem nevoie de cel puțin 2800 de locuri de cazare și tot timpul trebuie să mai adăugăm zile de sâmbătă și duminică, iar dacă vă uitați cum au picat weekendurile luna februarie, am avut câini care au stat și 22 de zile. Cei prinși vineri pe, cred că era 6 februarie, așa au stat până la sfârșitul lunii pentru a fi eutanasiați. Dar în acest moment va ajung, raportă numărul de prindere și la capacitatea adăposturilor, sunt suficiente cele trei adăposturi? Da, în acest moment da, și continuăm extinderea
capacitatea de cazare la Bragadiru și cea de la Mihăilești cu locurile exterioare, pentru că după sărbătorile de Paști vom porni turele de noapte în plin, ceea ce va aduce un plus de câini în fiecare zi. Începe și turele de noapte. Da, în plin. Ele există și acum, dar sunt la 20%. Am înțeles. Câți prindători veți avea pe turele acestea de noapte? Sau? Vor fi, cum să avem acum, 15 mașini cu 45 de oameni, vor fi 15 mașini cu 45 de oameni și noapte. Am înțeles. Ok. Când ați început eutanasierea maidanezilor și cât ați eutanasiat până acum? Eutanasierea maidanezilor am început-o în luna februarie și am eutanasiat până acum mai mult de 2000 de câini. Detalii privind numărul exact sau ordinul de mărime nu-l voi da în mod direct, pentru că nu este un obiectiv al nostru, este o metodă prin care gestionăm situația din stradă. De ce ați început eutanasierea atât de, adică cu vreo două luni întârziere, dacă normele au fost publicate în decembrie? Normele au fost publicate în decembrie. În decembrie toate zilele după publicarea normelor, mai puțin una, au fost considerate nelucrătoare. Iar am avut nevoie de a încheia contractele cu medicii veterinari pentru a duce la bun sfârșit aceste eutanasieri conform legii. A fost un termen prin care noi am trebuit să rezolvăm toate neconformitățile astfel încât să nu poată se conteste această acțiune. Există o mare discuție dacă este mai bine să eutanasiem câinii sau să îi sterilizăm. Cum ar trebui procedat ca să fie eficient, după părerea dumneavoastră? Că unii spun că eutanasierea nu folosește la nimic, alții spun că sterilizarea nu e o soluție. Zicem, acesta este de fapt cuvântul și inducția ONG-urilor. Uitați-vă, în toată Europa, peste tot se aplică această metodă. Că eutanasierea? Da. Se aplică de mult. Într-adevăr, cu un ritm mult mai mare sau cu metode mai barbare, acum câțiva ani, când nu exista acordurile de protecție a animalelor și recunoașterea câinilor ca animale simțitoare, diferența între ceea ce facem noi în București și ceea ce se întâmplă în Berlin, dau un exemplu, este numai dimensiunea la care se întâmplă. Dar această dimensiune este impusă de situația la care am pornit. Restul este marketing negativ făcut de acești reprezentanți ai ONG-urilor în afară, inclusiv în Austria, Germania și Marea Britanie. Dar sunt și țări unde s-a aplicat sterilizarea și a dat și a rezultate. Adică nu se putea aplica și la noi sau sunt prea mulți câini? Dați-mi un exemplu. Nu știu să vă dau un exemplu. Vă dau un exemplu de la noi. A fost Oradea. A fost Oradea, a dus la o reducere. Structura orașului, municipiului este diferită față de București, iar când s-a pornit în Oradea, acum 8 sau 9 ani, aici nici nu se discuta despre așa ceva. Da, dacă s-ar fi aplicat sterilizarea în masă pe termen lung, ar fi dat rezultat, dar cetățenii nu mai au răbdare. Să revenim și la, pe lângă răbdare, mai este vorba și de bani. Cât costă întreținerea unui câine în adăpost pe zi, cât costă sterilizarea și cât costă eutanasierea cu tot cu incinerare? Să fie o valoare ușor de reținut, costul cu păstrarea unui adăpost în câine în fiecare zi este de 10 RON. Sunt 9,6-9,8 RON. Tot zic că acest cost este umflat de noi. Nu este umflat de noi, este raportat către Curtea de Conturi. E la fel anunțat către Asociația Municipiului din România ca standard de cost și are în componența lui următoarele. Cea mai mare cost este forța de muncă. Plata în salariu net și taxele aferente salariilor. Al doilea centru de cost major sunt utilitățile necesare. Pornim de la curent electric, pornim de la contractele de salubritate, pornim de la contractele de dezinsecție și deratizare, substanțele folosite, minimul de medicamente și materiale medicale necesare câinilor. Deci nu vorbim de proceduri medicale, numai de acest minim de materiale sanitare. Al patrulea element de cost este hrana și la acest cost n-am pus amortizarea investiției de acolo. Dacă e să privim ASPA și orice bani cheltuit, cum îl privim în domeniul privat,
În mod normal ar trebui să punem și această amortizare, repet, aceste locații, aceste facilități, neputând fi ulterior folosite în alte proiecte ale primăriei. Dar și-ar putea permite Bucureștiul, să zicem, să pună toți cei 50.000 de câini câți au mai rămas în adăposturi și să întrețină acolo, să construiască adăposturi? Nu, este exclus. Este exclus. În primul rând, cifrele cheltuite cu investițiile, banii consumați cu acest colț zilnic, să-i spunem, de menținerea câinilor în adăposturi, reprezintă o provocare și din punct de vedere moral. Nu poți să cheltuiești acele sume când probabil bugetul de la asistență socială este la jumate. Doi la mână, nu există motivație pentru acest lucru. Noi observăm în felul următor. Din 100 de câini care au ajuns până la ora 12 azi în adăpost, în primele 2-3 zile sunt adoptați cam 60% din ei, după care maxim mai vine cineva rătăcit și mai ia un câine. Menținerea lor în adăposturi, ei putând trăi până la 12 ani, 12 ani jumate, nu are o justificare, nu are un scop. Numai să luăm, să îi punem în adăposturi, ca să nu să fim noi ipocriți, să zicem că nu eutanasiem, nu este un răspuns, nici în fața curții de conturi din privința banului folosit, nici în fața comunității. Cât costă sterilizarea unui câine? Sterilizarea unui câine e în funcție de gen. Dacă este femelă, e mai scump și este 150 de ron. La bărbat, fiind de, la mascul, așa, fiind de 120 de ron. Și cât costă eutanasierea, cu tot cu incinerare? Eutanasierea costă 40 de lei manopera per eutanasiere. Materiale folosite la eutanasiere și substanțele, medicamentele pentru anestezia și adormirea câinelui definitiv costă 9 lei, deci avem până la 49 de lei și după aceea pe ardere și transportul cadavrelor prețul este de 4 lei pe kilogram fără TVA. Asta înseamnă să punem o medie de 15 kg de câine, avem 4 ori 15 60, da? Da. Și se adaugă la restul. Deci avem 60 cu 40 și 9, 109 ron. 109 ron. Ce buget are ASPA în 2014? ASPA are în 2014 un buget total de 33 de milioane de lei. Nu o să spuneți că rata de prindere a maidanelilor este de până la 100-200 de câini pe zi. Da. Iar atunci când cetățenii reclamă, veniți să luați câini în câteva zile. Cu toate acestea, sunt cetățeni care spun că au reclamat la dumneavoastră și n-a venit nimeni. De exemplu, în zona Berceni. Ce le spuneți acum? Avem numeroase solicitări în zona Berceni. Nu știu exact adresa ca să pot verifica de ce n-a ajuns mașina acolo. În mod normal, trebuie să nu ajungem o mașină, ajunge o întreagă echipă formată din 3 sau 4 mașini și ar fi trebuit să rezolve situația. Dar dacă într-o anumită zonă sunt la primul apel 8-9 câini, în prima intervenție sunt foarte puține șanse să fie luați toți, dar se revine cu apel la 021944 și se notează și se face revenire la acea adresă. Zona Berceni, până acum am intrat pe ea și în forma complet și individual pe echipe de cel puțin 50 de ori. Dar nu știu exact despre ce adresă este vorba și poate este o adresă unde alarmiștii ascund câinii și atunci trebuie să știm să trecem noaptea pe acolo. Am înțeles. În luna septembrie, Primăria Capitalei, prin ASPA, a semnat contractele cu firmele care vor prinde maidanezi din București pentru prinderea unui câini este să plătesc cam 219 lei. 229 de lei. 229, da. 219 am eu. De ce costă atât de mult prinderea unui câine? Este un cost stabilit prin procedură. Procedura a făcut sensul controlului atât de la Curtea de Conturi, de la ANRMAP, de la Înalta Curte de Casație și la DNA. Și noi nu putem interveni. Din contră, s-a trecut acolo ca notă la Curtea de Conturi faptul că am obligat toți participanții la licitație prin caietul de sarcini să se alinieze la prețul cel mai mic.
considerând că fiecare poate să aibă costuri de regie diferite și atunci trebuie să-i lăsăm cu prețuri individuale. Noi tocmai de a nu sări calul, am stabilit că toți se alinează la prețul cel mai mic. Dar de ce trebuie să plătim atât de mult pentru să prindem un câine? Adică toți fac foarte mulți bani. Costurile sunt mari. Nu pot să vă zic în detaliu, cel mai bine poate să răspundă la asta firmele. Dar avem aceleași costuri cu forța de muncă și sunt sigur la cum muncesc hingherii privați, n-au salariile hingherilor de la ASPA. Și se vede în teren. Doi la mână, logistica la ei toată este nouă și toată este omologată. Sunt costuri aduse suplimentar unei prinderi, să zic, rudimentare, numai prin norme și prin lege, deja au trebuit să facă alte modificări acum la mașini și la metodele de prindere. Când scăpăm de câini în București, dacă puteți respecta termenul acela de martie 2015, cât ați zis? Martie 2015 are în spate un obiectiv de 80% de scăpat, adică și restul de 20%, până la sfârșitul anului viitor va fi rezolvat și celălalt 20%. Dar din martie câinii nu vor mai fi vizibili. Câinii nu vin în traficul uman voit. Vin din cauza densității foarte mare de câini și atunci își împart între ei teritoriile, unii dintre ei ajungând în zona unde se suprapun cu traficul uman. Deja zonele de centru am reușit să le eliberăm, acum lucrăm la zonele rezidențiale și ne vom duce spre zonele periferice, urmând să mai facem încă o trecere prin tot Bucureștiul la picior și se vor închide alei, străzi, parcări cu plase, astfel încât să se ia și ultimul câine rămas. Dar în București, zero câini fără stăpân nu vor fi atât timp cât lumea abandonează. De-aia încurajăm și ne dorim foarte mult ca toți cetățenii să-și sterilizeze câinii pentru a nu avea situația asta. Odată cu sterilizarea se face și înregistrarea lor în baza de date a câinilor cu stăpân, în amintitul Rex de Colegiul Medicilor Veterinari, și atunci avem și trasabilitatea acestor câini și putem penaliza abandonul. Ultima întrebare este legată de niște zvonuri. Spune, mă rog, s-a spus că nu ați fi angajat al ASPA și că dumneavoastră nu ați avea de fapt nicio răspundere legală în ceea ce privește câinii fără stăpân. Dacă puteți să faceți o precizare referitor la statutul pe care îl aveți în cadrul ASPA. Eu sunt angajat al ASPA. Sunt angajat, într-adevăr, într-o formulă ciudată, din cauza legilor care la angajarea mea nu permiteau angajare directă. Era, mai exact, în ce formulă? Sunt angajat ca și referent. Era singura posibilitate să pot intra formal în autoritate. Ulterior, prin dispozițiile directorului general emise prin Departamentul de Resurse Umane, modificându-se fișa postului, deci implicit răspund pentru ceea ce fac, având partea de relație cu presa, coordonarea de proiect și relația cu Consiliul General al Municipiului București. Coordonarea de proiect, ce înseamnă acest proiect sau la ce se referă, la programul acela cu în 18 luni să termine? Da, și înainte aveam proiectul de gestiune a câinilor fără stăpân prezentat Consiliului General în noiembrie 2012.